Cu Neomenius am înregistrat 3 mărci, HD86, H. Duc Adam 86 și sigur că sigla cu acel portar în mijloc. Deci sunt 3 mărci. Aceste mărci am vrut să le înregistrez pentru a lăsa ceva copiilor mei, nepoților mei și sigur să mă asigure protecția pentru site-ul meu de echipament sportiv cu denumirea Helmut Duc Adam 86. Am reușit să-l cunosc pe Bogdan prin prisma unui prieten. Am luat legătura cu el. A fost un băiat de super bun simț, care imediat m-a ajutat să fac acele acte premergătoare, iar de restul s-au ocupat ei. Deci sunt foarte mulțumit, au fost foarte operativi, iar în final, sigur că colaborarea noastră a funcționat și sper să funcționeze și pe viitor. Vreau să-mi protejez odată numele și în al doilea rând marca, deoarece am un site de echipament sportiv cu mănuși, Helmut Duc Adam 86, echipament de portar, traininguri, mingi și tot ce înseamnă sport. Și atunci sigur că marca mea e protejată, nimeni nu poate să facă replici după această marcă. Am înregistrat-o în România deocamdată, dar poate că dacă acest site va funcționa foarte bine, vom colabora în continuare și o voi înregistra și pe plan internațional. Bogdan, un băiat super modest, care imediat a răspuns foarte prompt solicitării mele și am avut o colaborare excelentă. Echipa senzațională pe care o conduce și, cum am spus, sper ca și în continuare să colaborăm, cum am făcut-o și până acum, foarte, foarte bine. Cu siguranță, în momentul în care marca e înregistrată la OSIM, automat se asigură o protecție. Iar cu colaboratorii mei, cei mai de mult și cei recenți, sigur că să mândresc că este o marcă înregistrată și practic nimeni nu poate să spună o vorbă despre că ar fi o reproducere a unei alte mărci. Deci este strict o marcă românească, un brand românesc cu care mă mândresc. Mulțumesc Bogdan Bularda și echipei Domenius.